A fost descoperită o nouă piesă din puzzle-ul crimelor odioase care au speriat țara. Traseul șacalului, când a scăpat de unul dintre cele două cadavre, a fost refăcut de observatori cu ajutorul camerelor de supraveghere. În ciuda dovezilor, principalul suspect neagă acuzațiile și se cere să fie cercetat în libertate. Camerele de supraveghere obținute de observator îl arată pe bărbat în noaptea de 29 august în mașina Denise la un bar din Sinoe, după ce abandonase cadavrul femeii în urmă cu doar câteva minute. Șacalul se dă jos din autoturism cu un telefon în mână. Stă înăuntru doar 3 minute. Anchetatorii cred că suspectul voia să scape de dovezi. A venit aici, dar mă rog, nu e de rău. Am auzit că vrea să vândă un telefon. Telefonul a vândut aici, dar nu știu la. Vrea să dea și mașina, vrea să scape de asta, după ce a apărut și poliția. Camerele îl surprind pe Neculai Mitrea cu doar câteva ore înainte de a face zoom mașina Denisei pe 3 septembrie la ora 2:37. Este urmărit de polițiști și încearcă să-și piardă urma pentru că nu are permis. Face dreapta pentru a-i păcăli pe agent și apoi iese din nou în șoseaua principală din Sinoe. Apasă pedala de accelerație la maximum, însă derapează și cursa se sfârșește într-un șanț. Șacalul neagă în continuare toate acuzațiile anchetatorilor și cere să fie cercetat în libertate. Cazul va fi judecat mâine aici la tribunalul din Constanța. Procurorii trebuie să aducă pe masă cele mai solide dovezi, dacă îl mai vor pe Neculai Mitrea după gratii. Individul ar fi premeditat crimele odioase și chiar știa că este filmat. În momentul în care a abandonat trupul Denisei și-ar fi scos cartela din telefon pentru a nu fi interceptat.